Ai, am kiwi, da. Ce-i Crisul? Mai. Eu cred că atunci când au făcut casting, i-au ales așa. Pe bune. Acum exagerez, că nu sunt toți, da. O parte să-mi bat piciorul de gând. Eu răsigură nu mă băga în seamă. Deci eu mă minunez, mă crucesc, Deci nu știu pe bune, ori am luat o razna, ori da, nu mai înțeleg nimic, jur. Dacă tu poți să printre ei, dar eu că iau doar în... Vreți un pic de suc rece? Că nu pot să-l beau, l-am pus și nu pot să-l beau. Mai bei? Mira ce ăsta, mă, eu că n-am băut deloc de mare. Am pus și nu Ne avem ceva la rece, Cristiana? de băut. Băgăm? Lăsați-le acolo, că Eu n-am nicio problemă cu cald, rece. îți dau oricum. Lăsăm liber aici. O iau razna. O iau razna în clasă. Pe una nu mai. Nu mai poate. Scuze. Să pun apa la loc. Ia-i spun. Și acum e frumos. Nu vreau să mai atingeți nimic de aceste părinți, da? Ce zice? Să nu se atingă nimeni de pătură. De părul ei? De pătură. Mai. În care? Dar voi aveți ciorbă. Avem ciorbă? Unde este ciorbă? Mai e și pui de ieri. Numai să o dai în pies să vezi dacă nu face... I-a pus aici.
Noapte mâncare nu mai servești? Bă, da, mâncat. Ce mâncare? Salată. Intri la cură și tu... Nu intru la nimic. O să intru în repaus. Total sau parțial? Total, îți dai seama. Am avut impresia că le-am parțial, văzut pe toate, da. Se pare că pe zi ce trece mă uimesc tot mai mult și nu vine să cred. Nu vine să cred, Doamne, așa, pe bun. Ce se întâmplă în jurul meu? Cu bună știință. Și cu bună știință, măcar dacă eram și eu mai naivă în puii mei. Dacă eram și eu mai... în puii mei. Aveți 19 ani, mai spune. Mai aveam și eu 19-20. Eram și eu mai aeriană. Dar ce să-i fac dacă mi s-a dus și mie vremea? A trecut vremea mea, ce să facem? Asta e. Ce faci, Crisule? Ce spălată? Nu. Pe cine minți? Sunt așa. Că nu înțelegi sau ce? Păi că zici ceva și să înțelege că dai nu. De unde a rămas tată? Crisule, ce ai pățit? Mi-a luat o raznă. Dacă nici noi nu știm cum e aici, cine atunci? M-a dus să mă bag la somn, poate mă mai limpezesc și un pic. Dar Zic. tu ce ai pățit? Eu sunt în pom. Mă duc să mă cobor din pom. Mă duc să mă cobor din pom. Ba da, imediat. Așa. Da. Da, dar nu vezi că zici ceva și să înțelege cu totul. Sau nu știu ce să mai crezi. Azi crezi ceva și mâine vezi altceva, știi? Da. Nu, așa. Că am zis și o părere și ăsta zice că da, e nou. Eu am zis și eu ce am văzut. Mie așa mi se pare. Nu știu dacă am greșit cu ceva. Așa e toată lumea, îți dai seama. Că toată lumea a zis... A zis că toată lumea... A avut impresia că toată lumea... Da. Dar dacă ți se cere părerea, nu poți să nu zici normal. nimic. Știi?